Nu banii ăștia ți-a rămas de pe piept, ci banii din cont, bunurile pe care le ai tu acolo. Și spune până la urmă că i-a lăsat, avea în cont 45 de miliarde. În cont. Doamna care a adus-o și care ne cunoștea, ea a crezut că i-a rămas și de bani care și atunci eu, față de doamna și de obște, i-am spus că mă și tem de la o minte ori lavă să primesc niște bani, chiar dacă ar fi și mai mulți decât aceștia. Tu ai venit să înșeli pe Dumnezeu? Și zice așa. Uite, nu-ți primesc acești bani. Mai mult decât atâta, mintea ți este bolnavă, inima tot la fel, nu ai nimic dumnezeiesc în tine, cea mai proastă investiție pe care a făcut-o tatăl tău și a rămas și ai fost singur la părinți, este că ți-a lăsat niște bunuri pe care te vor condamna și în lumea aceasta și în lumea veșnicie. Și cum, părinte, să fie așa? Din momentul de față nu ai voie să folosești din bunurile acestea al tatăl tău, să dai de pomară tot. Să faci pravice, să faci pomară. Mai mult de atât. Banii pe care i-a strâns tatăl tău sunt preț din lacrimi. Preț de păcate. Zice că el avea cârșmă. Și toți acei care erau încercați de diavolul alcoolului, acolo se duceau și mai avea și datorii. La care ea, neînțelegând, și vreau să spun, părinte, am găsit, uitați și un caiet, că asta și să pun la pomene cu oamenii ăștia care îi sunt datorul, tata, care au luat pe datorie de la magazin, de la Crișmă, de la el. Au spus la pomene. Să-i dea bani. Mai mult decât atâta, mai facă, ești boală, și pe dinăuntru, și pe din afară. Uite, eu nu blestem și nici nu asta, doar te avertizez. Pentru tatăl tău, pentru sufletul lui, am să fac o rugăciune. Așa e normalitatea și firesc. Că face parte din biserică, din fiii bisericii. Dar, dacă tu nu vei fi atentă pentru ceea ce ți-a rămas, te pierde totul. Și la urmă, te repede și tu. S-a întâmplat după 3 ani de zile. A avut șansa să facă milostenie. Să folosească și el din punctul liceului. Era tatăl ei. În 3 ani de zile, pentru că i-a ajuns undeva în care cu demnitate i-a confiscat totul încât ea pe bună bază că are niște bani în cont, va face anumite lucruri. I-a luat toți banii. Se chestă și pe bunurile pe care le-a pentru niște lucruri foarte mărunte. Și l-a stat tot. Și al 4-lea an, pe sfârșitul al 4-lea an, de când a murit tatăl, se îmbolnăvește odată și sufletește și mental de tot, încât
n-a mai avut nicio șansă, ea, ca și întărire duhovnicească și pregătire, și ea prin ambiție, încât n-a vrut să o ajute nimeni, că așa e cea ei, s-a dus la baie, s-a împedecat în covor, a căzut cu capul pe proset și acolo a murit. La ce folosesc lucrurile pe care rămân de la cei adormiți? Trebuie să folosească cu multă credincioșie. Sunt lucruri sacre în care cei adormiți, dacă noi nu le folosim cum trebuie, s-ar putea să plătim cu prețul vieții noastre. Iar dacă totuși am iubit și îi iubim, să ne întâlnim cu ei cât mai des în rugăciune. Cineva ieri îmi spunea despre adormiți și că vrea să facă praznă. Odată că starea ta duhovnicească nu-ți permite să faci praznic, nu ești spovedit, nu ești împărtășit, nu ești în păcat, trăiești în concubinaj și toate celelalte. Fumezi, nu ai cum să faci praznic. Ci doar poți să te ajut cu rugăciune. Trece la rugăciune, dar trebuie să plătesc? Nu! Rugăciunea nu se poate plăti. Și doar ea, pentru rugăciune, să aduci un semn, o frandă de mulțumire, orice, orice bine înaintea lui Dumnezeu, este un bine și nu este bani. Binele este lumină. Orice faptă bună este bine. Și atunci binele este corespondentul raiului, al bucuriei. Și te întâlnești prin rugăciune cu cei adormiți, până când vei fi vrednic încât să dai de pomană. Așa că trebuie să avem mare grijă cu lucrurile care au rămas de la cei adormiți. Nu cumva să se facă altceva. Să-ți faci tu. Te gândești că poți să-ți faci pentru tine. Cu cât vei da de pomană, vei administra sufletului cel adormit, se va uita la tine cu multă bucurie și va miloci înaintea lui Dumnezeu, care ajunge acolo prin fapta care vă rămână la Dumnezeu, încât să-ți aducă bucurie, pentru că tu ai împărțit din bunurile Lui, îți va da aminti ție. A administrat bunurile cum trebuie. Nu știu să gândească cineva ce că vai să împărțim, să facem întregi, ca să avem fiecare câte ceva, câte un bănuț de la tata și la mama. Nu îmi doresc. Dacă mi se cuvine, decizul nu-l iau. Și uite, dragi de ei, că sufletul este cea mai importantă comară, care nu se poate răsupăra cu toate bogățiile de pe fața Pământului. Și ne arată mai departe. Sunt eu în gură de aur. Dacă zdrobitoarea aceea din topitoare nu este stingere, ci înnoirea voastră, aceea, așa și moartea trupurilor noastre nu este o operzare, ci o înnoire. Deci când vei vedea că în topitoare trupul nostru topindu-se și putrezind, nu te opri la vederea aceasta, ci așteaptă până ce iarăși se va turna. Și nici nu cu măsura pildei acestea să nu te îndestulezi, ci mergi mai departe cu socotirea. Ca făcătorul de vase, punând în topitoare vase de aramă, nu de dație, vase de aur, ci nemuritor. Și tot de aramă îl face. Dumnezeu însă nu face așa, ci punând trup de țărână și muritor,
ți-l dă pe acesta vas de aur și nemuritor, adică vasul care a purtat sufletul, trebuie să fie cinstit. Nu cum au apărut legi de la oameni care sunt stricați la minte. În sac de celofan, încă să nu mai este nimic, și iau de aici ne spune că chiar dacă să insist cu rugăciunea până când se preface în pământ trupul, e un semn al primirii lui Dumnezeu, vasul care a purtat sufletul. Și aici ne arată că la un moment dat, oamenii, la 7 ani de zile, dezgroapă pe cei adormiți. Este un firesc. Ca o și cercetare. Să vedem rugăciunile pe care s-au făcut de biserică, de noi. Cum s-a pregătit cel adormit ca să fie primit din pământ? Dacă au fost primite sau nu. Și atunci el este descompus. Dar am găsit oameni nedescompuși. Oameni care erau carbonizați. Care erau împietriți. Carne meagră împietrită pe oase. Și atunci unii din ei dau vina. Ba pe pământ, ba pe haine, ba pe condițiile din pământ. Păi dacă tu dezgropi unul aici și este descompus tot. Dezgropi unul aici și nu este descompus. Nu este de același pământ. Doar de spate trei morminte. Caz real. Pământul. La asta se vede că el a luat medicamente. Că a luat... De ce? Păi, iată că Dumnezeu rădește încât să ne trezească pe noi, înseamnă că nu s-a spovedit de ajuns. Și acum mai spus și în biserică, acum câtva timp în urmă, un an de zile, un an jumătate, când vine mama cu nora, cu fata ei, și vine pentru... vine soția pentru soțul ei, care a murit într-un accident în pădure, și l-a dezgropat după 7 ani de zile. 7 ani de zile, nu că era carbonizat, era intact. Intact, deci nu era deloc schimbat, măcar. Să descoperim că soția și el erau botezați de același naș. De botez. Și ei s-au căsătorit. Frații spirituali s-au căsătorit unul cu altul și ca semn că este păcat mare, deși soția credincioasă, mama mortului credincioasă, sora, au venit toți, au venit în grup, s-au speriat. Și la mănăstire. Și atunci am descoperit în ziua când am venit și am spus, bine, acum, sigur, a spus pământul lor, după un an de zile, din nou îl dezgropăm. Și lăsăm rugăciunile. Să le facem și biserica și vom vedea ce se întâmplă în timpul acesta. Și atunci preotul de acolo nu vrea. Că acolo nu este ca să se dezgroape. Deși să pune mortul unul peste altul acolo. Să-ți pot să fac fără o rânduială, fără nimic, dar nu se dezgroapă. Care nu este normal. Însă și faptul că se pune unul în locul celuilalt, al mama, al tata, și se dezgroapă prin punerea celuilalt. Adică atenția preotului când are voie să pecetuiască groapa. Și este altă formulă, două formule. Una pentru sinucigaș,
cei care au murit nepregătiți și care nu mai trebuie dezlopați, pomeniți, care se pecetuiește groapa, iar pentru cei care au plecat pregătiți sau mai puțin pregătiți, dar au plecat în religie, așa cum spunem noi pentru creștini, pentru cei care nu sunt ortodoși, doar botezați, deși n-a făcut voia ta cea sfântă, dar nu s-au depărtat de la tine, ci au crezut în Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Iată arată că nici aceștia nu se depărtau. Și atunci ne spune, al Domnului este pământul și primirea Lui, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Deci de preotul cu pământ. Și preotul nu vroia. Și Dumnezeu a rânduit, așa a rânduit, ca să aibă o încercare preotul să plece din lumea aceasta mult mai devreme și foarte tânăr. Și după ce l-a anunțat pe preot, acolo comunitatea, a venit un alt preot în care a vorbit familia și l-a dezgropat. Când l-a dezgropat, doar numai într-un an de zile, toate oasele lui erau vizibile, fără carne, fără nimic, s-a descompus tot. Cum? În 7 ani de zile nu s-a descompus. De ce? Ca să arate păcatul, deși omul credincios. El era cu pădurea, așa cum sunt oamenii la munte, cu un top și acolo și-a găsit sfârșitul, dar se spovedea, se împărtășea, după cum și familia era. Dar se arată păcatul care s-a făcut. Și s-a aflat, după ani de zile, că ei erau frați spirituali. De aceea, când se botează, când se cunună, trebuie să ne asumăm multă responsabilitate. Și trebuie să fim foarte atenți ca nu cumva copiii noștri, de ce să aleg oamenii mult mai în vârstă când ei deja au copii puși la rânduială și nu se mai căsătoresc între ei, încât nu cumva să se întâlnească. În lumea aceasta, lumea este foarte mică. Să întâlnească, să căsătorească între rude. Și arată mai departe. Când vei vedea așadar pe una dintre rudenii că se duce de aici, nu te necăji, ci umilește-te, întoarce la tine însuți, cercetează-ți conștiința, socotește ca și pe tine, puțin mai târziu te va așteaptă acest sfârșit. Fă-te mai înțelept și primește un fior de frică din moartea altuia și taie toată trândăvia. Plecarea celor dintre noi, fraților dintre noi, nu este o pedeapsă, ci este o șansă pentru fiecare dintre noi să ne trezim la realitate. Și nu cumva să repeți istoria și tu plecând nepregătit. Că îți pleacă foarte mulți dintre noi nepregătiți. Și nu mă mai refer la spovedani, la împărtășani. Mă refer că nu sunt împăcați unii cu alții, sunt în ceartă, că nu au gândit bunurile cum trebuie, că lasă în urmă iar maroc. Aceste spete de potecneală. Lasă blesteme. Lasă legături. Lasă lucruri neîndreptate. Și se trezesc dintre ei. Se găsesc în urma lor frații și cei care au grijă tot felul de lucruri.
Și printre ele găsesc și bunuri pe care pot să te înșele, să te ducă în iad. Iar aici s-o socotește cele lucrate, îndreptează cele greșite, fă schimbare bună. Că aceasta ne deosebește de cei necredincioși. Că avem alte judecăți și socotiri despre lucruri. Și cel păgân vede lucrurile cu același ochi, cu care și noi vedem cele ce se întâmplă, dar nu cu aceeași minte și socotință. Gândește la cine s-a dus cel plecat și a mâncat. Unde este Pavel? Unde este Petru? Unde este ceata tuturor sfinților? Gândește cum va învia, cu câtă slavă și strălucire. Gândește că plângând și dânguindu-te, nu vei putea să îndreptezi ceea ce s-a făcut, ci și pe tine te vei împătăma cu totul. Cui îl urmezi și te asemeni? Acelora care au nădejde, precum a zis Sfântul Pavel, că cel ce nu are nădejde, nădejdea judecății viitoare, acela nu are nicio mânghie. Nu știe că este Dumnezeu și că El poartă de grijă de toate lucrurile acestea. Și nici că Dumnezeiască plecată privește și cuprinde toate. Cel ce nu așteaptă să dea seamă pentru cele ce a lucrat, acela se va depărta de toată fapta bună. Se va ține de toată răutatea. Pentru aceasta și Pavel a pomenit de ei ca să potim de cinstea în care caz te ferești de unirea cu ei și să te întorci la cei buni. Așa scrie către Tesaloniceni, zice, fiecare dintre voi să stăpânească vasul său în sfințenie și în cinstie. Nu în patima poftei cum fac neamurile care nu cunosc pe Dumnezeu. Să nu mai umblați de acum cum umblă neamurile în deșertăciunea minților. Și iar către Tesaloniceni, de pe cei ce au adormit, nu voi să fiți în neștiință ca să nu vă întristați ca ceilalți care nu au nădejde. Uite, îi arată viața acelor drept, începe după ce nu mai sunt în lumea aceasta. Că lipsa cea mai mult o simt după ce nu mai sunt. Și atunci îți dai seama cât de important a fost omul acela în viața ta. Când îi simți lipsa. După cum spune Sfântul Paisie, Aghioritul, că acum a venit frica în lume, că a deporut frica de Dumnezeu. Nu mai este frică de ceasul cel de pe urmă. Că nu firea lucrurilor care se întâmplă ne mântuiește pe noi, ci așezarea minții noastre. Nu moartea celor ce s-a dus din viața aceasta, ci neputința celor ce plâng. Că pe cel credincios nimic din cele de aici nu poate să-l mâhnească. Fiindcă te dobândește nici și bunătățile din filozofia creștină, ci câștigă din această veselie mare și neîncetată bucurie. Pentru aceasta Pavel zice, bucurați-vă pentru Domnul pururea și iarăși bucurați-vă. Deci nu numai pentru înviere suntem datori să mulțumim lui Dumnezeu, ci și pentru nădejdea învierii care poate să învie sufletul cel întristat și să plece, să aibă nădejde pentru cei ce s-au dus, că vor învia și vor fi împreună cu noi. Iată, aici ne arată că viața noastră este într-o strânsă legătură cu viața celor adormiți. Și nu este o plecare definitivă în care noi nu mai suntem responsabili. Totdeauna, când cineva pleacă din fiii bisericii, și mai ales în acele trei zile, totdeauna stau cu emoție sfântă când mă risipează.
Păi dacă sufletul merge în cele trei zile peste tot unde a umblat și ne-a fost. Dacă El a fost atâtea ori la mine, mi-a dat să mă lupt, mi-a dat să beau, mi-a dat bani, mi-a dat pomenice, m-am sfătuit, am stat de vorbă, am călătorit, cu siguranță mă vizitează. Și simt acest lucru când mă vizitează și suntem înștiințați. Este bucuria întâlnirii, dar este și tristețea că nu ne mai vedem trupește în lumea aceasta. Tristețe firească în care începe să tulbure lăutul nostru trupesc, nu cel sufletesc. Nimic din acestea nu a zis, nu a gândit, nici nu a grăit ceva împotriva celor ce poruncea, ce auzim, ia pe fiul tău cel iubit, pe Isaac, și să-l aduci în muntele pe care ți-l voi arăta. Iată, ne arată Dumnezeu că patriarhul Avram, atunci când i s-a spus că să aducă jertfă pe fiul său, n-a s-a răgândit. Ci și l-a dăruit cu totul. S-a dus acolo. Că dacă Dumnezeu i-a spus, ce l-a determinat pe Avram să facă acest lucru? Credința. Deci l-am mai stat la tăgară. De aceea, ce dreptare vom avea noi înaintea lui Dumnezeu când am știut despre momentul plecării, pentru că ne avem un canon înainte de moarte. Și din când în când credinciosul este invitat să facă acest canon înainte de moarte. Să faci înainte de somn. Dar te pune în pat. Odată cu rugăciune de seară, să faci și acest canon. În care noi nu știm când plecăm din lumea aceasta. Ci suntem informați că vremea este aproape. Și nimănui nu este promisă ziua de mâine asigurată. Ci moartea vine ca un fur. În care nu ia cronologic, ia pe sărit. Și cum e acum Dumnezeu i-a orânduit viața. Pe unii Dumnezeu orânduiește să se ia numai de vreme încât au avut timpul suficient încât să își îndrepte viața și să poată să continue lucrarea dincolo de această lume. Pe unii Dumnezeu îi lasă să-și răscumpere păcatele în lumea aceasta. Așa cum aseară citeam despre cei care se plâng că nu le sunt primite rugăciunile. Că rugăciunile lor nu sunt primite. Și dacă sunt făcute fără de credință, dacă le duci doar cu jumătate de măsură, dacă faci cu învoială și tu ce spun, vai, la cei care se roagă și pe la biserică le merge mai bine. Le merge mai bine, dar nouă, deci ne rugăm, le merge tot rău. Păi Dumnezeu vrea să ne curățe și mai ales cei care suferă în lumea aceasta și au boli de suferință, cu siguranță acesta este canonul pentru acele păcate cu voi sau fără de voi, pentru cele făcute dinaintași și noștri, acele păcate făcute, El răscumpără păcatele tuturor. Nu pentru că este păcătos, este suferința, ci pentru a răscumpăra timpul și neamul. Și
Și pleacă curat din lumea aceasta. Multe care căderea din picioare, nepregătirea pentru momentul acesta. Un om care este în suferință, cu siguranță, el se pregătește, se împărtășește, se spovedește, gestionează viața, își dă seama de viața pe care o are, trăiește altfel, schimbă comportamentul și toate celelalte. Sunt rari care sunt agresivi, sigur, cei care au boli mentale, pentru că suferința excesivă în care nu înțelegi, nu înțelegi mesajul, te duce la nebunie. Când nu înțelegi de ce ai suferința și nu înțelegi de ce Dumnezeu, El te iubește, pentru că El arată suferința. El ne-a învățat. Pentru că a curățit păcatele întregi, păcatul întregii lumi, neascultarea, a acceptat să fie răstignit pe cruce. Prin sângele Lui spală păcatele întregii lumi. Asemănându-ne cu Hristos. De aceea, cum spun unii, Doamne, dă-mi ca să mor din picioare. Greșit! Părintele Stares, în încheierea testamentului, arată o binecuvântare. Și spune așa, iar voi prea iubiți fii ai mei duhovnicești, să dați ascultare cuvântului meu, în așa fel să nu plecați din lumea aceasta până când Dumnezeu nu vă va ferici pe fericirea veșnică a Raiului. E ca ce înțeleg eu, ce înțelegem noi, până când nu vom trece prin toate, indiferent ce se întâmplă în lumea aceasta, cu trupul nostru, cu viața noastră, dar să fim luați până când nu vom fi așezați în Rai. Vrednici de Rai. Iată, ascultare de Rai. Nu moarte de năprasă. Nu moarte din picioare. Nu călca de tren, nu trăsni, nu călca de mașini și celelalte morți care sunt foarte dureroase. Sau oameni care beau și au dormit cu sticla la cap pentru veșnicie și cu țigara în strumuienă sau în gură și au luat și foc. Dar pentru aceștia amândouă vitejii, viața și moartea, nu numai a ne minuna se cuvine, ci și a ne urma fapta cea bună a celor care au încheiat creștinești.